Băi, serios, dă-te de la mine din pat că strântesc două. Păi ce vrei să fac? M-am adăpostit și eu de cutremur. Păi gata, a trecut cutremurul, dă-te din pat. Nici măcar n-a fost cutremur. Era Andrei, dădea cu ciocanul în mobilă. Hai, dai. Ce să dau mâncați-aș că e grea. Voi ce dracu faceți, mă, pe acolo? Mergem până la baie să-i dăm cu niște apă pe ea, poate să scoală. Mama Cătăline, dă-te odată din patul ăsta pufos și rece, alb, imaculat. Patul.